I was hanging with you and then I realized I didn't think it was true. I was surprised when I found out I'd fallen for you. I didn't. Credeți că tot este așa perfect? Nu! Ca să înțelegeți, plec doar pe 3 zile, dar nu mi-n cap hainele în valiză. I didn't wanna believe that I could lose you. Așa, deci acum sunt în mașină și tocmai m-am machiat pentru că n-am reușit să mă machiez acasă. Nu știu dacă ați văzut, dar mi-am făcut geanta super repede pentru că mă grăbeam. Și acum plec la festivalul fotbalistic de la Vadul lui Vodă și pentru că mă machiam am început să vorbesc cu prietena mea, Gabriela. Hey! Ce faci, Gabi? Apropo, prietena mea este din Londra și așteptați pentru că în curând o să fie foarte multe clipuri cu ea. Ei. Bine, deci ne vedem la festival! Deci eu am ajuns. Anul trecut am fost aici cu Iuliana și țin minte că erau multe baloane cu heliu. Anul ăsta sunt baloane obișnuite, deci... Dar oricum, apropo, vreau să vă spun că eu sunt ambasadoarea feminină la fotbal și mă bucur foarte mult într-o asta. Pe acest stadion super mare. Am primit un tricou pe care scrie numele meu. De ce e atât de mic? Oh my god! Scrie Andreea pe el. Așa, deci eu deja m-am schimbat în acest tricou. Uitați-vă câte baloane, deci eu mor. Deci pur și simplu, uitați-vă câte baloane sunt aici. Foarte multe cadouri. Tipurile, toate loturile sunt de orașele voastre. Să vă interesați ce este fotbal. Apropo, eu trebuie să vin în acest tricou. Se cer numai de rasa, nu? Care e foarte drăguț. Și apropo, pe spate. Și e numărul 1. Aplauze, vă rog! Mă bucur foarte mult să mă aflu astăzi aici. Vreau să ne distrăm împreună și înainte de a începe să ne distrăm, vreau să vă spun că oricine poate să joacă fotbal, chiar și fetele, chiar și băieții, pentru că nimic nu este imposibil. Dacă vă place ceva, trebuie să nu renunțați niciodată și trebuie să munciți, pentru că asta este cel mai important. Avem emoții foarte mari pentru că este un stadion super mare. Apropo, acum toți copiii o să fie decernați. Am primit un cadou. Hai să vedem ce e. Apropo, nu uitați că acesta este abia primul eveniment organizat de We Play Strong, 26 iulie și 8 august, deci vor fi încă două evenimente super tari, așa că puteți să veniți și voi să jucați fotbal și pur și simplu să vă distrați, pentru că nu uitați că este o campanie pentru fete, aici joacă fotbal și fetele, pentru că și fetele pot să joace fotbal, deci da, e foarte super! Anul acesta eu sunt ambasadarea la fotbalul feminin și nu știu, pentru mine este o responsabilitate foarte mare pentru că, wow, este super, super tare. Și deja am ajuns în tabără, eu deja m-am cazat, nu am filmat toată chestia asta pentru că lene. Acum deja este aproape ora 9 și eu deja m-am cazat, adică m-am cazat destul de repede. Și plus la asta nu erau locuri în tabără pentru că toată tabăra este... plin, adică toți copiii deja au brânat toate locurile și nu sunt deloc locuri în tabără. Apropo, această tabără are 7 tururi, așa că puteți să veniți și voi la Season Bro Energy Camp. Aici este discoteca. Și dragii mei, dacă v-a plăcut acest vlog, nu uitați să dați un like, un share ca să-l luate și prietenii voștri, iar cu voi a fost a voastră Andreea Băstanica. Vă pup!